Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la o citire în 3 variante de răspuns. Vreau să vedem ce mesaje vrea Universul să îți transmită acum, în acest moment, când tu vizionezi acest clip. O să te rog să alegi intuitiv, poți asculta toate cele 3 mesajele dacă simți nevoia, poți alege un număr pentru tine, un număr pentru o altă persoană, un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru familie sau pentru spiritualitate și așa mai departe, sau pentru sănătate. Așa că, dragii mei, să vedem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra verde, numărul 3, piatra roz. Vă rog să alegeți intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de voi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje avem. Voi începe cu oracolul. Wow! În acest moment, tu trebuie să îmbrățișezi cursul vieții. Să lași lucrurile de la sine. Să nu te atașezi de nimic material. Să lași lucrurile să curgă, să mergi, să explorezi ceea ce tu dorești, ceea ce sufletul tău strigă. Haideți să vedem și ce mesaje are tarotul pentru cei de la numărul 1. Niște mesaje pe care le vei primi în următoarea perioadă. Mesaje frumoase, mesaje care vorbesc de un succes. Mesaje care te vor face să te simți invincibil, îți vor da încredere în tine, niște mesaje pe care tu ți le dorești. Văd aici multă pasiune, o întâlnire frumoasă, o noapte petrecută cu cineva. Trebuie să știi că ceea ce vine către tine poate să nu coincidă inițial cu gândurile pe care tu ți le-ai făcut, cu părerea pe care tu o ai față de o anumită persoană. Ți-ai făcut o imagine în cap și este posibil ca acea persoană să nu arate așa, e posibil să nu se comporte chiar așa cum ți-ai dorit tu. În schimb, este ceva pozitiv, adică e bine să fii deschis sau deschisă, pentru că este o persoană aici pe care te poți baza. Poate fi o persoană mai în vârstă care îți propune ceva, îți propune o soluție la o problemă, îți propune să vorbiți, să vă întâlniți, să fiți iubiți, îți propune să vă împrieteniți, pentru că este o persoană care se decide greu, o persoană care stă mai mult singură sau o persoană care analizează foarte profund lucrurile. Iarăși, foarte intens acest aspect. Cineva se gândește, parcă vrea să vadă dacă ești cu adevărat o persoană potrivită pentru el sau pentru ea. În alte cazuri, aici văd foarte puternic ideea că este cineva care a fost rănit sau rănită. Mai cer o carte pentru voi. Însă, spre tine vine ceva foarte serios, vine o persoană stabilă, o persoană demnă, nobilă, o persoană pe care te poți baza. Este adevărat, în această relație sau în această situație, lucrurile vor merge încet și sigur, tocmai pentru ca tu să înveți să îmbrățișezi cursul vieții. Dacă ești într-o relație și lucrurile uneori funcționează, uneori nu merg, e bine aici să le lași de la sine să funcționeze. E bine să ai răbdare, pentru că această persoană se mișcă mai greu, această persoană vrea ceva stabil cu tine, vrea ceva serios. Dacă e vorba de o ofertă de muncă sau de un proiect în care tu ești implicat sau implicată,
Aici lucrurile vor merge foarte bine, vor merge foarte încet, dar sigur. Poate totul a pornit din entuziasm sau ți-ai făcut planuri, ai crezut că acolo, nu știu, o să fie într-un anumit fel și de fapt vezi că trebuie să iei totul încet, așezat, sigur. Oricum ar fi, este ceva ce durează mult timp și dacă este vorba de o relație, aici se poate închega o familie, o relație stabilă sau poate fi un loc de muncă din care poți avea foarte mulți bani. Dacă e vorba de o problemă de sănătate, aceasta se vindecă, dar în timp și trebuie să accepti această șansă, această oportunitate care apare către tine. Dragii mei, acestea au fost mesajele pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toată lumea. Iar pentru cei care vreți să mă ajutați în acest proiect, vă invit să dați această filmare unui prieten sau unei persoane dragi vouă, pentru că va avea cu siguranță aici mesaje importante. Dragii mei, vă invit cu drag la o altă filmare sau la un alt număr dacă vreți să mai vizionați. Bine ați venit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje are oracolul. În primul rând, voi extrage o singură carte din oracol pentru tine. Acesta este mesajul și îți transmite să găsești un echilibru, între spirit și materie, între viața personală și viața profesională. Să îți cântărești foarte bine cuvintele, să găsești echilibrul tău interior. Și foarte ușor îl poți găsi dacă ești dispus sau dispusă să fii cât se poate de autentic, de sincer, de sinceră. Poate chiar în relația cu ceilalți este bine să găsești un echilibru. Foarte frumos. În continuare vreau să văd și mesajele tarotului. Ce are tarotul să îți transmită? Wow! Wow! O șansă vine către tine, primești o invitație, o propunere de dragoste, o soluție la o problemă. Cineva te invită undeva. Văd un copil aici sau o persoană mai tânără care este plină cu iubire, plină cu blândețe. Cineva vine și îți oferă o cupă de aur, o cupă a iubirii. Niște mesaje foarte dulci, foarte plăcute pe care le primești sau poate tu ar trebui să vorbești cu blândețe, cu iubire, să dai dovadă de răbdare, de ce nu? Tocmai pentru a găsi acest echilibru de care discutam aici. Apoi văd aici o persoană foarte autoritară, o persoană foarte sigură pe ea. Poate fi un șef, poate fi o persoană cu autoritate asupra ta. Poate fi tatăl, un prieten, iubitul. Este o persoană foarte sobră, autoritară, care își impune punctul de vedere, care are niște reguli foarte bine stabilite în viața sa. Poate tu trebuie să devii ca un împărat, indiferent dacă ești femeie sau dacă ești bărbat.
Trebuie să găsești acest echilibru tocmai pentru a deveni mai puternic sau mai puternică. Dacă ai întrebat de o relație, aici lucrurile se stabilizează foarte frumos, dar totul trebuie să se bazeze pe multă iubire și pe multă blândețe aici. Pe multe mesaje frumoase și, spre exemplu, dacă uneori sunt discuții aprinse în relație, sunt certuri, cum e normal în orice relație, aici este nevoie să dați dovadă de blândețe și unul și celălalt, să vorbiți pe un ton calm, să încercați să găsiți o soluție, să găsiți un punct de mijloc. Și văd aici că lucrurile vor evolua într-o zonă extrem de frumoasă. Este o persoană căreia îi va fi teamă să te piardă sau poate deja îi este teamă să te piardă. Dacă este vorba de un loc de muncă, iarăși, aici lucrurile să știți că vor funcționa într-o zonă foarte frumoasă. Vă puteți pune în practică o pasiune, dar în primul și în primul rând trebuie să vă găsiți un echilibru voi interior. La fel, dacă sunteți singuri, să știți că vă așteaptă în apropiere, nu mai durează mult și apare o persoană cu totul și cu totul special, care vine, se impune în viața voastră, care este foarte hotărât atunci când vă cunoaște, se îndrăgostește pe loc. Dar în primul rând trebuie să ajungeți la un echilibru cu voi, trebuie să vă vindecați voi, pentru că în unele cazuri văd că este un dezechilibru aici. Poate un copil v-ar ajuta sau o persoană mai tânără sau, așa cum am spus, controlul, iarăși controlul asupra voastră, controlul asupra lucrurilor v-ar putea ajuta. În alte cazuri, dacă ați întrebat de o problemă de sănătate, aici lucrurile iarăși se pot rezolva. În schimb, parcă este nevoie ori să faceți sport sau să încercați ceva nou, este nevoie să mergeți la un specialist, la o persoană care cunoaște lucrurile în profunzime, o persoană foarte inteligentă, care are o cunoaștere foarte mare. Dragii mei, aici pentru voi chiar văd o perioadă foarte frumoasă în care parcă veți simți că zburați. Iarăși văd și multă pasiune, o aventură a vieții voastre pe care o trăiți, dar care este extrem de frumoasă și extrem de dragă vouă, pentru că mai ales dacă sunteți singuri, să știți că persoana care vă este destinată este o persoană căreia îi place să fie totul așa la punct, da? Totul să fie ordonat și atunci este normal să întâlnească și să dorească să aibă alături o persoană care este echilibrată la fel. Da? Dragii mei, acestea au fost mesajele pentru voi, cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul și vă invit cu drag la un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Iar dacă vreți să sprijiniți acest canal, vă invit să împărtășiți această filmare cu un prieten. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem pentru voi, în primul rând, un mesaj din partea oracolului. Ce vrea oracolul ca tu să știi în acest moment. Ai un mesaj foarte important și anume încearcă să vezi imaginea de ansamblu a lucrurilor. Încearcă să vezi imaginea mare. Nu te concentra pe detalii. Nu ți este favorabil în acest moment. Țintește undeva sus. Fă-ți un vis mare și mergi după el. Încearcă să vezi câte lucruri sunt pozitive în viața ta sau în situația respectivă, câte lucruri sunt pozitive și câte lucruri sunt negative.
Nu te pierde în detalii, încearcă să vezi imaginea per total, toată imaginea. Bun, haideți să vedem, dragii mei. Poate e ceva ce ține de străinătate aici sau de religie, de o altă cultură. Haideți să vedem. Wow, au sărit deja câteva cărți. Dragii mei, aici văd o revedere după mult timp cu o persoană dragă vouă, un răsfăț pe care îl primiți, un cadou sau niște bani. Vă văd foarte determinați, foarte siguri pe voi, într-un proiect în care sunteți, sau vă văd foarte siguri pe voi, foarte determinați într-o relație, sunteți foarte siguri pe propria persoană. Unii văd că deja ați văzut imaginea cea mare din viața voastră sau din planul vostru personal, profesional. Și ați văzut că 80% lucrurile se îndreaptă către bine și văd că vă concentrați pe așa ceva. Aveți încredere în voi și mergeți mai departe. Mergeți mai departe pentru a negocia ceva sau pentru a dobândi un echilibru. În alte cazuri, văd niște bani pe care îi puteți primi sau un împrumut pe care îl puteți face. Vedeți că este o protecție foarte mare pe care voi o aveți din partea celorlalți. Văd că sunteți persoane foarte respectate, persoane foarte bine văzute în societate sau de către o persoană dragă vouă. Dacă ați întrebat de o relație, aici văd că tot sunt discuții despre a vă căsători, despre a oficializa relația, despre a face ca relația să fie mai serioasă în alte cazuri. Dar totuși văd un blocaj. Este un blocaj care ține de orgoliu cuiva. Nu știu despre ce este vorba, a cui orgoliu este. Dacă e vorba de zona profesională și văd aici că ați pășit într-un domeniu nou sau aveți voi un curaj să faceți ceva, aici puteți primi niște bani suplimentari. Niște bani în plus. Mai vreau o carte pentru voi. Voi trebuie să renunțați la ceva, dragii mei, aici. Trebuie să renunțați la o persoană, trebuie să renunțați la cineva sau la un domeniu. Dacă sunteți între două domenii de activitate, din punct de vedere profesional, voi trebuie să renunțați la unul dintre ele. În alte cazuri, parcă așteptați un răspuns care ține de o încheiere, de a împărți bani. Da? Și aici văd că lucrurile se termină mai rapid decât vă așteptați. În schimb, este ceva ce ar putea să perturbe foarte mult ceea ce ați construit voi. Mare atenție la o rivală în aceste cazuri. În alte cazuri să știți că la un moment dat o pasiune foarte mare o să strige din voi și parcă o să fiți dispuși să faceți orice doar să ajungeți acolo unde vă doriți. Dacă este vorba de o problemă de sănătate, încercați să mergeți pe un singur fir, încercați să mergeți pe, nu știu, printr-un singur medic sau printr-o simplă vizită, cum s-ar spune. Sunt niște mesaje foarte frumoase pentru cei de la numărul 3. Repet, aici lucrurile se vor termina pe neașteptate, dar în cazurile în care voi sunteți indeciși între două persoane, să știți că nu mai durează mult și lucrurile se clarifică, adică cineva va pleca, cineva se va retrage. Chiar pe total neașteptate lucrurile se vor clarifica destul de frumos. Dragii mei, acestea au fost mesajele pentru voi, cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul,
Sunt funcții absolut gratuite pentru toată lumea, iar pentru cei care vreți să-mi sprijiniți acest proiect, vă invit să dați această filmare unui prieten sau alte citire de pe canal care vă place vouă. Vă mulțumesc încă o dată și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată. Dragilor, acestea au fost citirile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă doresc o zi sau o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri.